Bine v-am găsit! Astăzi ne vom juca Roblox Water Park Oceanic. Încă nu sunt costum, asta e sigur, dar voi fi imediat. Dar să găsesc costumele. De ce ne luăm? Haine. Dar nu haine ne trebuie. Ne trebuie. Ne trebuie. Știu că... Da. Bine. Continuăm. Mai întâi mergem în partea cu gheață. După aia va arăși eventul, dacă vom reuși. Da. După ce se termină. Adică când începe. Mai întâi hai să ne dăm în ce reușim până atunci. Fac și eu pe la... Când de la și un minut, atunci terminăm. Și ne ducem acolo. Ca să avem puțin și timp. Bine, nu vi le arăt toate că lungim videoclipul mult. Știți? Și da. De mereu uit de groapa asta. E enervantă câteodată. Așa. Intrăm mai întâi la... Știu asta cu drop. M-am mai dat. E cum e ceva cu drop. Că scria. Bine. Continuăm. Așa. Ăsta era. M-am așteptat să fie celălalt. Bine. Haide, ne dăm. Am dos. Se duc pe același drum. Adică, da. V-am arătat, ca să nu spuneți că nu v-am arătat. Da, e puțin cam greu, trebuie să fac. Așa, vom merge, așa, ne vom juca. Bine, hai că mai mergem și la celălalt, după aia zicem la unul care înconjurăm. Pe aici, care e aici, undeva. Trebuie să începem dintr-un loc anume. Că, dar nici nu vezi groapa asta din prima. Ciudată groapa aia. Deci s-ar skin-ule. Bine. Noi nu porcim. Așa. Haide. Yeee, sunt primul. Și cam aici se termină. Bine, mai revenim aici. Vreau măcar în episodul ăsta să vedeți eventul. Adică party. De eu îi spun event. Hai să mai dau și o rancă. Ce mă enervează pereții ăștia, că mă duc puțin ei. Aici. Ce așteptăm ca și ăsta pe aici. Așa. Trebuie să așteptăm unde ăsta. Și nu consum banii ca să spawnez acum. Mă enervează. The fuck. Nici nu s-a dat jos. Nu mai spun nimic că... Hai, dă-te jos, te rog, dă-te jos. Bă, dar ce răi sunt, frate. Sper să nu vă întoarceți cu viață de acolo. Bă, dă-te jos. Ei, las pe ăsta că asta mai mult decât mine. Așteptat. Bine. Hai deodată, vino, fată, și dă-te jos, dacă nu te dai jos,
N-am ce să fac altceva. Uite că mă lasă. Haide, așa, pune-te. Da, va fi un drum liniștit, sperăm. E că nu m-am mai dat în ăsta. Merge cu glitch. De ce? De ce mie? Da. Asta fata aia. Bine, aici mai vedeți. O merge și cu topoganul ăsta. Uite aici se face eventul. Nu știu dacă vedeți acolo o chestie cu o plasă și ninja. Acolo se face în apa aia. Îi dăm și pe ăsta roșu, cred că până la event. Sperăm. Și după aia sperăm că ne dăm și pe ăsta mov, că de prima dată când m-am dat pe ăla roz, mov, ce-o fi, a fost cam ciudat. Foarte ciudat. Ai, dar nu merge mai repede și colacul ăsta. Poate vrem și noi să mergem altundeva. Nu avem voie. De ridicat pot să mă ridic din el, adică nu e ceva wow. Și pot să plec, da. E mai ușor să stai în el. Uite-l și pe băiatul ăla care era. Pe aici stopogane îți arată, wow, extraordinar. Pe aici îi fain pe ăsta care e aici. Al doilea, că vezi și tu ce se întâmplă. Că e desfăcut, cred. Da, e desfăcut. Of, mereu dau un peretele ăsta, frate. Deci mă enervează. Dar bine că le apuci, să nu ne ducem pe lângă. Și aici v-am explicat, nu știu dacă ați văzut, am explicat că pe ce era, uite, gheața unde eram noi, nu urcam pe scara aia. Da. Pe ce era? Ah. Oh my goodness, a venit un prieten. Colac. Sună ciudat, prieten colac. Uite pe băiatul ăla. Bă, mai vrei încă o dată să te mai dai? Are spasme. Stă din spate. Bă, mă întrece ăsta care e mai mic. E că care e fără nimeni. Oh, cacofonie. Ei, bine, dacă mai prindem al doilea event, dacă se poate. Măcar să ne dăm și în asta. Că știu exact unde e. Și pe aici mai sunt 10.000 de topogane, că... Da. Noi vrem la... Caption Best... Caion Best... Sau ce scrie acolo. Da. E că pe scara asta, urmăriți doar scara asta, că cealaltă duce la... Oh my goodness, mi-a luat în față. Așteaptă-mă și pe mine, nici măcar nu ai slip, n-ai voie în apă. Ochilos n-ai voie. Bă, deci dacă se pune cu mine pe colac, mor. Bine, adică... Nu zic că n-ar putea. Adică eu o las, da. Oh my goodness, ce mai faci și ăsta? Ce te amețește de cap? What? Ăla e nou sau doar mie mi se pare? Nu am mai văzut. Nu m-am mai dus prin partea aia parcului. Oh my goodness, ce mai viteză mai avem și noi. Așa, în sfârșit ne-am întors. Bă, fac un video clip.
Bine. A dat Crash jocul. Bine, am înțeles. A dat Crash jocul. Bine, mai bine hai să mergem la piscină. Măcar atâta. Dacă am făcut cam Crash, a dat Crash, nu-i vina mea. Ne mai jucăm noi pe aici. Dacă hai că poate reușesc să mă dau în ăsta. E un topogan. Poate vă place, dacă vă place să picați, poate vă place asta. Știi? Mie nu prea-mi place, adică eu l-aș pune pe cel mai rău topogan. Dar unora oameni le place acesta. Și da. Da. Bine. Hai că... Bine, hai să continuăm. Aici e... Hai să așteptăm eventul. Hai că mă mai dau și în asta, că mă plictisesc, mă duc până sus. Da. Bine. Mai vine încă cineva pe asta. Ba nu. Să ne uităm de aici, de la event. Adică party. Da. Uite, îți pregătesc și oamenii să vină. Pregătesc oamenii, yay! Of, nu. Dacă vă apropiați de marginea asta, sare. Dat. Dar și fain când ai nevoie. A început, yay! Hai să sărim și noi. Da, vedeți, minunat. Facem tot felul de culori. Și ne-a dat mingi, yay! Mingi. Și cam asta e tot. Nu e ceva wow. Bine, nu vreau. Nu știu fata aia dacă vorbește în română sau chiar a zis na party. Sau no party. Nu se poate party. Cam. Nu prea știu. Bine, haide, l-ați văzut. Hai să ne mai continuăm cu ăla care e acolo, că e mai fain de atât. Decât să stai la petrecere, că... Dar nu știu dacă auziți, e muzică pe fundal. Nu cred că se aude. Dar... Eu o aud perfect și mă cam enervează. Nu mai gândești. Uite, dacă vedeți, până și aici e. Și schimbă culoare la apă. Adică, da. N-am avut noroc. Hai să mai încercăm. Dacă și a doua oară pic în mijloc, atunci să te duci la gară. În loc să spun ceva urât. Da, m-am blocat la mijloc. Era 99. După ne ducem pe ăla cu dragon, că arată fain. Era 99% să mă blochez. Bă, și 1% a fost. Până și 1%, frate. A dispărut. Uite, aici e fain.
De asta am vrut să-l vedeți, asta mie mi se pare cel mai fain. Gen nici pe astea și gen așa și... Eu de prima dată am zis, ce e un carusel care te duci? Și acum schimbăm partea și... Ăla e roz cu verde. Vreau știu cât de bine se poate... Ah! Fuck. Ăla a fost în spatele meu și n-am văzut. De pe ăsta nu uitam. Fire... The... Ceva. Ăla a picat, mi-a plăcut tare. Ești sigur? Tot scrie pe astea. E sigur să te dai? Da, sunt sigur. Tu e sigur că ești tu? Sunt sigur? Aș putea să fiu sigur că ești tu sau nu? Bă, eu vreau ca să apăs. Cine a apăsat? Urâtul ăsta cu pălării. Cu ce-o fi având pe cap că... Hey, what the fuck? Face și urât. Oh my goodness. A fost lung. Ce? Gen a fost în 2? Bine. Și cam asta e videoclipul. Vă mai așteptăm pentru alte... Să ne mai dăm în topogane. Bine, pa!